Lady? Uite că nu se ține deloc. Uite-te că stă în picioare, nu se ține. Look, no hands. Nu, dar nu că o să cadă. Iubirea lui mami. Ești un grațios. Ce gesticulezi tu acolo? Nu, că se pice. A, știe el să se țină. Iubirea lui mama. Mami, ține-te, apucă-te, mami. Dar nu, tu vezi că stă în picioare. Peste tata. A Căzut în căzut. cur. Nu, mami, nu. Nu. Ce? Nu, Ce-ai e făcut? purașul lui mami. Hai sus. Hai sus. Hai sus. Dacă ești bengol. Bravo, iubirea lui mami. Ia să-l ia, mama. Ia să-l ia. Să-l ia. Opresc, nu?